fost. Dar mai fost? De când nu mai fost? Două etape pe același podium, aproximativ. Pe același echip. Nu a fost. Eu nu ți-am minte. Nu ți-am minte. Două etape consecutive? Iar am început. Bună ziua, bună ziua, bună ziua, bine ați venit la Bicaz, la cea de-a doua etapă, 26-27 iulie 2024, lacul Izvorul Muntelui. Ați înroșit pinioanele la mulinetă și ați întins firele timp de două zile. V-ați bătut între voi să găsiți cea mai mare captură, cel mai frumos șalău, cel mai gras biban și din toate astea a ieșit o festivitate de premiere. Pe rădăuțiar.ro și pe Facebook Rădăuțiar veți găsi transmisiunile din această a doua etapă a cupei Bicaz la pescuit. Sunt mulți organizatori, sunt mulți sponsori, dar despre asta o să vă spună grupul de organizatori care așteaptă aici în dreapta mea. Eu pot să vă spun că, așa ca o sumă a ce s-a întâmplat, au fost 38 de bărci, au fost 3 minori și am avut printre noi o pescăriță. Să aplaudăm așadar organizatorii, Asociația Club Sportiv Bucovina Fishing și Clubul Bass Hunter. Și Liga Română. Să mulțumim AJVPS Neamț. Și foarte pe scurt, sponsori sunt Rotmac Eco, Fishtech Europe, Pescar Mag, Berti Lures. Hai cu aplauzele, că nu fiți zgârciți! Bilan Hani Bucovina, Cosarom, Tipografia Celestin, Serigrafando, am băut apă de la Fântâna Mare, Octavian Torescu Custom Rods, Fahrenheit Boat Tuning, Ram Mounts. Eu cam atât am avut de spus. O să dau cuvântul domnilor organizatori să mâneze cupele, diplomele, premiile care sunt foarte substanțiale. Eu sunt Corneliu Cârdeiu și mă găsiți pe Facebook la Rădăuțiar. Acolo veți vedea toată filmarea și toate evenimentele care s-au creat în jurul nostru în aceste zile. Mulțumim! Și acum dăm diplomele. Nu am spus, da? E cu diplomele. De sus în jos. Așa. Vrem încă o dată să vă mulțumim pentru participare. N-au fost niciun fel de incident, nicio problemă tehnică sau de sănătate. A fost vremea capricioasă, dar până la urmă a ieșit bine. Vrem să mânăm niște diplome oamenilor implicați în acest fenomen, care au sponsorizat și ne-au ajutat la această etapă. Prima diplomă o să-i dăm domnului Dinu Florin Cristian, care a fost director de concurs, și încă mai este, de fapt, director de concurs, și sponsor două cărți. Sponsor două cărți. Mulțumesc! Răzvan! Bravo, Dinu! Mulțumesc! Bravo, Dinu! Mulțumesc! Bravo, Dinu! Mulțumesc pentru ajutor și pentru găzduire. Este cineva din partea Jurgățeneam? Vă luăm noi. Mihai, domnul Mihai Matovei de la Rotmateco, care ne-a adus cafeaua în fiecare dimineață. Și au de sponsorizare. O sponsorizare substanțială. Mulțumim frumos. Fishtech Europe, care a fost unul din marii noștri sponsori. Le mulțumim frumos în urmă diplomă, domnule Cornel Tănase. Mulțumim frumos. O poză, să mergi la o poză acolo. Domnul Corneliu, poză.
Berti Lures, mulțumim frumos pentru sponsorizare. Mulțumim. Mulțumim. Bilan Hane, care în fiecare an ne-a dus mierea aceea de toate zilele, prin domnul Bilan Romeo. Cosa Rom. Prin domnul Tudor, Teodor Apostol, mulțumim frumos. Hai să-l încurajăm pe cel tânăr. Un viitor pescar de competiții. Mulțumim frumos! Felicitări! Oh. Victor! Victor, felicitări, gata! Bravo. Tipografia Celestin, care ne-a pus la dispoziție toate diplomele și DNR-ele. Domnul Cătălina Vasiloae, mulțumim! Mulțumim! Fântâna Mare, care ne-a susținut cu apa, dacă este cineva, domnul Gândescu Vlăduț, nu este, este cineva, nu este, luăm noi. Domnul Octavian Torescu, unul din sponsorii noștri, care s-a lipit cineva de o lansetă, nu știm cine. Știm. Știm, nu? Da. Felicitări. Ia de vârf cât ține. Rupeți, nu rupeți nimic. Și Rădăuți Ziar.ro prin domnul Corneliu Cârdie, mulțumim frumos! O să-i dau microfonul domnului Dinu Cârstean să anunțe premiile. Mulțumim! Bună ziua, mulțumesc pentru participare, pentru colaborare. Eu zic că meritați cu toții aplauze! Așa, așa. A fost un concurs, zic eu, reușit, cu pești frumoși, mai ales ce MMC-ul și Bibanul, și Cleanul, 33, Bibanul, 40, și a reușit cu toții, 93, foarte frumos, felicitări! Felicitări câștigătorilor, felicitări tuturor care au participat și să începem cu festivitatea de premiere. Anul acesta vom avea, din partea Serigrafando, prin amabilitatea domnului Luca Micela, vouchere și pentru ultimele locuri, că sunt două ultime locuri. Cine este pe ultimul loc, vă rog mâna sus. Domnul Țuțu! Domnul Țuțu, unde este domnul Țuțu? Echipa domnului de la Cosarom poate ia voucherul pentru ei. Păi sunt amândoi! Să vină încoace! E și el? Și eu l-am trebuit să stai, să-și ia și eu. Dar și tu dorești? Nu, nu, să ia soțul cu ăla de la el. Păi, chiperul nu se pare și nu. Nu știu. Și mai este cineva care nu a prins niciun pește și a zis că stă să primească. Nu stă, nu? Da. Fără pește. Nu mai vorbi la ăla, că îți bază în tasă și așa nu s-aude. Așa. Mai sunt niște premii oferite de Berti, frații German, da? Mulțumim frumos pentru... Pescuit viteză, da? Care a prins primii trei specii, nu au fost. Două specii au făcut Buliga Cristian și Cristian Popescu. Începem! Locul 10, Valentin Nicoară, Petru Botezat, două borcane de miere din partea Bilan Hanei Bucovina. Nu știu care... Mulțumim. Stați așa să vă fac o poză după aia cu ele, da? Acolo, nu plecați. Da. Stați așa mai trebuie.
Locul 9, Mihai Nicoară, Liviu Blându. La fel, bravo. Mieri de la Bilan Hani. Da, gata, puteți pleca. Felicitări. Da, da, Mirea, mergi acolo la poză. Îi faci tu poză sau ce ai făcut? Locul 8, Sandu Cocoară, Raul Tătar. Tot miere de la Bilan Hani, Bucovina. Care și cum? Așa, felicitări. Mierea, felicitări. Locul 7, Dragoș Chiva, Marius Drăghici. Miere de la da. Bucovina. Solidarii, nu, e mâine tu. Hai bine, e mâine, dar uite. Locurile 1 și 2 limânează Cornel. La pește, da? Îți spui acolo. S-a stau o fotografie. Sunt aici, lasă. Locul 6, tot miere de la Bilan Hani Bucovina, Vlad Dumitrescu, Ciprian Hrișcă. Bravo! A cui tu de? Îi chemăm din nou printre noi pe Cristian Popescu și Cristi Buliga, locul 5, miere de la Bilan Hani Bucovina. Salut. Dedesubt, că puteți să ce mai locul 4, Mădălin Sandu, Alex Grigore, la fel, ieri de la Bilan Hani Bucovina. Felicitări. Mulțumim. Felicitări, ne-am împărțit dumneavoastră. Și stați la o fotografie. Și de acum am ajuns la CMMC. Deci are, acum, de aici, că aici e o lecă de complicare. Voucher 1000 de lei, hai să le punem așa cum se doresc, cu primul, da? Da. După aia. Nu, voucher 1000 de lei cash. Da. 1000 Torescu, da. Cărțile mele. Uite aici, asta. Asta. Da. Numai nu ai spus și curelic, nu pus curelic. Dar spui tu. Da, spune. Și cupele. Fabio, tu le dai cupele. Hai, sau le dai tu, Vasile, cupele. Tu le dai asta, eu dau cărțile. Am ajuns la CMMC. Nu știu cine a prins un așa mare șalău, că n-am mai văzut nici eu până acum. 93 de centimetri, am înțeles că domnul Ștefan Părăoanu și domnul Bogdan Herac. Bravo! El nu stă la mijloc. Deci îmi permiteți să vă ofer și câte carte scrise de mine. Cred că dumneavoastră mai aveți mai decât ne-ați fost cu Tudor. Da, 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 da. Ce mi-e ce eu am blestemat cu locul 3, știi? Aveți cupi amândoi, chiar și Minciogari, chiar și... Și Minciogari? Da, aici de la pana mea, nu știu. Stai să vă citesc eu, da. Deci aveți loc ce mi-e ce a câștigat. Un voucher de 1000 de lei cash din partea organizatorilor. Un voucher pentru o lansetă în valoare de 1000 de lei de la Octavian Torescu Custom Roads. Două exemplare ale cărții 7PML scrise de mine și de la Fahrenheit 27. Fahrenheit about stunning. Felicitări! Da, stați? De fapt, stai că voi mai veniți odată.
Mai venim o dată. Locul 3 va primi 1200 lei voucher cash, un voucher în valoare de 400 de lei la pescarmag.ro, costând în produse Pescarmag și B&B. Din partea Bilan Hani Bucovina, două borcane de miere. Bogdan Herac, Ștefan Parahan. Și mergeți la podium, da? Da. Hai, acum cine vă dă vouă? Uite poze, faceți. Da, vouă cine vă dă? Îi dau eu. Pe podium, da? Sau cum vedem? Pe podium. Da? Acum trebuie să... Vă urcați și vă dau acolo? Mergem noi aici, hai! Ăsta îl dau eu, ăsta îl dau eu, ăsta... Așa-i, da? Valoare, da? Așa. Deci, am ajuns la locul 2! Care vor primi 3.000 de lei cash voucher, un voucher de 1.015 euro de la Fishtech Europe, un voucher în valoare de 400 de lei de la Pescarmag și de la Fahrenheit două bluze și Bout Stunning, plus miere de la Bilan Hani Bucovina. Și pentru locul 2 avem pe Vasile Jarda și Pavel Calance. Felicitări! Și am ajuns și la mari campioni din acest an de la Bicaz. Și dai și ăla, da? Când la locul tău ai mai era. Este cele rasticele. Așa, am ajuns la locul 1. Locul 1 va primi un voucher de 4.000 lei cash, un voucher de 1.165 de euro de la Fishtech Europa, un voucher de 400 de lei de la Pescarmag, două bluze Fahrenheit și Bout Stunning, un suport pentru sonar oferit de Ram Mounts și miere din partea domnului Bilan Hani Bucovina, Bilan Romeo. Câștigătorii sunt și Fahrenheit, am uitat să spun, Cristi Riza, Bogdan Dirinea. Bravo, băieți! Felicitări! Felicitări! Ăsta? Da. Ani merit, da? Felicitări! Încă o dată! Domnilor! Bravo, Bogdan, acolo! Mulțumim mult! Și sus pe podium la fotografie. Eu vă propun să venim cu toți să-i felicităm și apoi să facem o fotografie de grup. Sunteți de acord? Mersi!